Salutare și bine v-am găsit la un nou episod, la un nou episod pe seria asta, că noi suntem șoferi de tir. Sper să vă placă seria aceasta. Am încercat să fac o grafică cât mai decentă. Dacă am lag, din cauza frame-urilor, pentru că am prea mari de asta, prea realistic e jocul și telefonul meu cred că o să cedeze foarte rapid și de asta am o leacă de lag. Nu mă întrebați de ce am vocea asta. Am vocea asta pentru că sunt răcit. Am răcit. Dar nu contează. Răceala asta e pe aproape de terminal, deci da, mai am o leacă și se duce și se termină. Sper să se audă bine și hai să mergem. Nu uitați să dați și voi un like și un subscribe și da. Am în spate niște grâu de transportat. Fabrica asta, numele firmei se numește Penny. Așa i-am pus eu numele, puțin caci, dar credeți-mă, noi nu suntem acum. Uitați, vedeți lagul ăsta? Deci da, mi se mai întâmplă câteodată lag insane de mare. Da. Eu pot filma doar de 15 minute, nu știu dacă o să reușim să filmăm pe toată cursa asta în primul episod, dar vom face o miniserie. Va mai ieși un episod tot pe acum. Pot să bag și muzică, pot să bag și să dau și geamul jos. Se aude cât mai realistic și se vede cât mai realistic. Scuzați-mă dacă se vede lag, știu că se vede lag. Și până și eu sunt uimit de lagul, dar eu sunt fericit de cum arată jocul, gen. Se aude până și cum merg mașinile pe lângă tine cu viteză. Ați văzut și voi cum se aude în viața reală, nu? Apropo, vă mulțumesc pentru cei 63 de abonați și sper să facem canalul ăsta cât mai mare și cât mai upgradat. Adică să facem cât mai mulți abonați. Știu că puteți, dar butonul lag. Butonul de subscribe e gratis, deci puteți să-l faceți să-l apăsați. Nu vă cere nimeni nimic. Da, un mare accident. Dacă nu vedeți, GPS-ul e tocmai lângă volan, în partea de oglindă, care o vedeți și voi. E un ecran foarte mic și am crezut că trebuie să o iau pe autostradă în față și da, am greșit alea că drumul. Bă, jocul are și ploaie, are mișcări realistice, nu știu cum se cheamă, nu-i joc care se juca youtuberii cu volanul, nu joc pe calculator, joc pe telefon. E un joc gratis, nu-i cu bani, nu-i nimica, doar că l-am upgradat eu și dacă o să-l descărcați voi, o să vă cer niște bani ca să-l upgradați așa, dar nu contează, pentru că nu-i scump. Dar dacă voi o să-l aveți, o să vă apare și mâinile, dar eu am upgradat și din păcate mi-au dispărut și mâinile și îți vede și picioarele. Asta nu contează, nu prea mă impresiona pe mine. Era un detaliu mic, dar
Eram să fac stânga, ați văzut, bă, fraților, e prea mic GPS-ul ăla. Și nu prea văd chestii mai aproape, mai deloc. Puteți vedea și bordul. Uitați-l, ăsta de sus, viteza care o am. Dar că eu o las așa lăsată ca să văd de jocul mai bine. Ok, eu zic să lăsăm viteza mai mică, leacă. Pentru că aveam o viteză destul de mare, pot spune eu. Nu vă trebuie nimic decât nici, să zicem, 5 lei. Vai, Doamne, spun, uitați-l pe... Ziceți-mi voi mie dacă era corect ce a făcut băiatul ăla verde. Băi, frate, era să mai fac și o crimă pe lângă toți. Da? Trafic la vamă. În viața mea n-am avut trafic de când mă joc jocul ăsta. Totuși am făcut o firmă nouă, că eu mai am o grămadă, dar că am făcut o firmă nouă, mi-am cumpărat un tir nou. Și să vedem acum, că acum uitați și lenta asta. Hai, bă, frate, că am o marfă de dus. Nu cred că am loc să mă bag printre ăștia doi. Nu, că-l bușesc pe ăsta negru. Dar știi ceva, mă interesează să trec eu, nu mă interesează dacă îl bușesc. L-am bușit. Apoi, dacă și ce bagi în fața mea, frate... Scuzați-mă că eu m-am băgat în fața lui, dar... Uitați, cum am schimbat banda acum am mers cu viteză, dar când am vrut tot să meargă cu viteză, n-am vrut. Nu e așa? Că dacă intru acum, dau stânga de volan și intru în el. Uitați și viteza are. Bă, du-te arboala la vamă, n-ai băgat viteza asta. După ce am schimbat eu bani, după ce m-am băgat printre voi doi. Asta ai băgat și tu alea cât de viteză, că ți era fâlă. Vă mai spun o dată, nu știu dacă o să reușesc să-l duc în primul episod. Pentru că vai, dar ce vânt bate, Doamne! Sper să mă auziți destul de bine, vă mai zic o dată. Bă, volanul e destul de realistic, cât o cutie. Acum nu știu, suntem pe autostradă, vedeți și pe GPS-ul ăla mic. Practic nu e GPS, e un telefon. Tirul ăsta nu are GPS. Ăla care mă jucam eu la prima firmă care am avut-o eu când mi-am descărcat jocul ăsta. Aveam tir și avea GPS. Uitați unde e radio, unde e sălea, radio, muzica și radio și muzica l-aveam altundeva, da? Na, așa s-a putut, atâta s-a putut, frate. S-ar putea ca să încheiem un videoclip în joc, în episodul ăsta, nu acum. S-ar putea să-l încheiem și să mă duc pe banda de urgență, frate, că nu am loc. Și ce mi-e frică mie să merg cu viteză pe autostradă când am lag și vine deodată o stânga pe autostradă și slăvești și intru eu în toți. În toți parapeții intru, în toți stâlpii. Și credeți-mă, în jocul ăsta poți omorî și oameni, poți fi și amendă. Adică dacă eu intru într-un om și ăla s-a oprit, e mort și n-am chef să stau
la ăla pentru că mi s-a întâmplat. Odată am intrat într-un mică viteză, cred că aveam 200 la oră. Am intrat în el și i s-a oprit mașina pe loc și a venit ambulanța. Dar n-am ce fac, frate, dacă ăla de la vamă n-a pățit nimic. Dacă intram cu 200 în el și mă grăbeam și nu puneam frână la vamă, îl pupam în boș și îl aruncam peste vamă. Și da, nu mai avea niciun chef să facă de asta, dar uite că n-am avut chef. Stai! M-am uitat în sus și eram să intru. Cumva eram să fac un accident. Bă, fraților, eram să facem un accident. Nu știu cum a ieșit, dar eram să facem un accident. Ok, da să punem frână aici. Și să oprim bijuteria asta. Gata, fraților, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like și un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Șpa! Scuzați-mă, nu uitați să dați un like și un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Șpa!